Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. E senzațional acest piept de curcan. Nemaipomenit. Mamă, suculent, aromat, fin, delicios. Sper să încapă. Ce? Un deliciu! Asta fac! Nu credeai că am voie să mănânc așa ceva? Ei bine, am voie. Pentru că fac sport, pentru că îmi permit așa o zi de cheat și vorba aia, până la urmă, e sănătos ce am aici. Nu exagerez cu mai nimica, doar cu rețeta. Dragi pofticioși, ingredientele ce le-am aici pentru bunătate ce urmează o face, le găsiți acolo jos în descriere. Acum am să pregătesc pentru voi cel mai șmecher piept de curcan umplut cu bunătăți. Atât de bun, atât de savuros, atât de suculent încât cu drag abia aștept să mă înfrup din el. Acum, hai să-l pregătesc pentru voi, pe cel mai bun și cel mai aromat. Hai că-l gătesc. Prima și prima dată am să încep cu carnea și am să-i fac un buzunar acestui piept. Uite-l ce bine arată. Am aici doi lobi din pieptul de curcan și da, am să-l găuresc. Pe o singură direcție, să nu care cumva să înțep într-o parte și în alta. Și uite cum procedez eu. Un cuțit bine ascuțit. Îi fac o incizie în partea cea mai groasă. Uite aici. Apoi cu cuțitul mă voi duce stânga-dreapta, cu grijă să nu-l sparg ca să formez acel buzunar, acel săculeț și dau așa cât îmi permite pieptul. De-aia am ales pieptul de curcan pentru că e mai mare. Uite aici buzunarul, aici voi îndesa bunătățile. La fel am să procedez și cu celălalt, pun aici și îi dau bice. Dacă e nevoie mai curăț pe unde trebuie și găurica. Simți așa la mână, să nu care cumva să-l spargi. Perfect. Foarte bine și aici. Am ajuns până în capăt. Acum cel mai de făcut este să pregătesc condimentele pentru a marina acest piept de curcan. Iar pentru asta am nevoie de 40-50 ml de ulei de măsline, o linguriță rasă de oregano, 5 grame de sare, o linguriță de boia dulce afumată, jumătate de linguriță de piper proaspăt râșnit, 6 căței de usturoi proaspăt zdrobiți. Ia ca așa, dau tot, nu las nimic și eu și amestec. Amestec bine, bine, în genul acesta. Dar acum nu rămâne altceva de făcut decât să iau puiul și să-l bag aici. Ei, atent ce simplu se face, cel mai bun, cel mai suculent, cel mai șmecher piept de curcan pe care l-ai făcut vreodată. Așa că iau pieptul de curcan pe amândoi și hai să ne murdărim. Bag și în interior, să ajungă din marinata asta peste tot. Acopăr și dau totul la frigider pentru 2-3 ceasuri, nu mai mult. Cât pieptul se marinează, eu dau înainte cu pregătirile. Și am aici o mână bună de spanac. Da, să zic undeva la vreo până într-o 100 de grame de spanac, nu mai mult. Îmi iau cuțitul și am să-i fac așa câteva treceri, în genul acesta, fără să mă înțesc prea tare, doar așa, cât să rup frunzulița. Și cu spanacul e gata. Îl întorc înapoi de unde a venit. Aici am roșii deshidratate, cu busuioc, cu bunătăți, diferite arome. Am să pun așa una peste alta și am să le mărunțesc. Le fac subțiri. Perfect. Pun aici. Arome, arome și iar arome. Cu ardeiul, treaba simplă. Un ardei galben. Am să vin așa frumos și am să tai pe lângă. În felul acesta rămân nervurile pe interior. Tai în fâșiuțe de 3 mm grosime și apoi în cubulețe mărunte. Dulceață, parfum, culoare, contrast, tot ce trebuie. Acum fii atent, 300 de grame de cremă de brânză. O aici. Ardeiul galben, ce l-am tocat mărunt, pun aici. Cele 3 bucățele de roșii deshidratate pun și paste aici. Pun și spanacul. Și da, pentru un plus de aromă, vine ras și parmezan. Mai exact, vreo 50 de grame de parmezan. Uite așa. Pun aici pentru că aromele sunt totul. Dacă n-ai arome, n-ai plăcere. Perfect. Sare nu mai pun, alte condimente nu mai pun. Crema de brânză e și ea un pic sărată. Parmezanul e și el sărat. Și acum nu rămâne altceva de făcut decât să iau să amestec. Amestec bine, să se incorporeze totul. Gata și umplutura, hai să bat ouăle și să pregătesc pieptul de curcan pentru cuptor. Așa că, 3 ouă. Le spar și le dau drumul în bol. Puțină sare, un vârf de linguriță, să se bată mai bine ouăle, o lecuțică de piper, uite așa, și le bat de le sar capacele. Uite așa. O leacă mai încolo decât 3 minute. După 3 ore, ia că-te mă, din nou cu minunatul piept,
A venit momentul să mă ocup de el. Și fii atent ce urmează să fac. Și iau frumos pieptul, cu mâna că spălat bine pe mâini, îl pun aici, iau frumos din umplutură și strecor în buzunar. Uite așa, împing să ajungă peste tot. Toate bunătățile astea în săculeți. Flămând pieptul ăsta. Serios, nu glumă. Cine puțin, cintin, frumos, uite așa. A, uitați voi ce îngrășate minunatul. Acum următorul. Îi fac clipii mai încolo. Acum iau și închid buzunarul cu un băț de ăsta de frigăroi. Uite așa. Nu o să am nevoie de tot. Am să-l tai de aici și păstrez doar trunghiulețul ăsta. Ia uite-l ce bine arată. Minunat, nu? Așa zic și eu. Hai și următorul. Și acum fii atent ce urmează. Te rog să nu faci mare dezordine în bucătărie, căci soția sau prietena sau cineva sigur îți va reproșa. Așa că iei gigantul. Dacă n-ai mulți musafiri, poți să te joci cu un gigant mai mic, cu pieptul de la găină. Dar eu am zis că am musafiri și am zis să iau, uite-l ce mare e. Așa că îl bag frumos prin făină de porumb. Da, acea făină de porumb din care se face tortilla. Găsești de cumpărat fără nicio problemă la magazinul cu lămâie mare. Dai pe toate părțile, faci un pic de deranj, dar asta e. Apoi dai prin ou, acoperi tot așa frumos, lungi bine să fie lubrifiat. Nu știu de ce n-am ales niște farfurii mai mari, că aveam de unde, dar asta e. Lene e cu coană mare și acum prin pesmet. Pesmet ăsta din pâine albă sau cum spune lumea, panko. Apeși pe el, îl întorci pe partea cealaltă. Continui să apeși, mai pui unde este nevoie, ia uite tu ce bine arată. Acum, viteză cu el în tavă, aici, ocupă deja jumătate de tigaie, dar nu nicio problemă, va mai scădea. Știți și voi că pieptul se mai strânge când dă de căldură. Continuăm, mai am un, ia cătă-i. Uite ce bine arată bandiții. Și am aici pentru 1, 2, 3, 6 persoane, când ne ajunge, e mare pieptul de curcan. Dacă nu ai așa familie numeroasă, ei bine, folosește pieptul de pui. Însă eu am vrut să surprind. Așa că, dragi pofticioși, am plecat cu pieptul de curcan la cuptor, preîncălzit la 180 de grade, pentru, zic eu, vreo 70-80 de minute. Stai liniștit, că-ți spun timpul exact cât a stat, să fii și tu în pas cu bunătățile. Hai, am plecat și ne vedem de grabă când e gata curcanelul. Hai, revin. Iată, a venit vremea puiului umplut și a stat nici mai mult, nici mai puțin de 80 de minute la cuptor. La 180 de grade, căldură de jos și de sus și ia câtă rezultatul. Ăsta e, nemaipomenit de bine arată, crustă crocantă, s-a făcut exact cum trebuie și priviți și voi ce minunat arată. Dragi pofticioși, haideți să tăiem unul, să vedem dacă e ce trebuie sau nu. Atenție să nu te frigi, strecori frumos paleta pe dedesubt și scoți minunatul ăsta, uite așa. Arată ca un mare, mare colțunaș. Hai să-l tăiem să vedem dacă e ce trebuie pe interior. Da, îmi place tare mult cum arată. Minunat arată. Hai să-l tai. Ia fii atent ce bine arată. Nemaipomenit. Are tot ce-i trebuie. Un piept de curcan la perfecție. Acum ce rămâne de făcut decât să îl așez pe farfurie. Da, nimic mai simplu. O minunăție. Câteva felii și rezolvăm treaba. Tai așa frumos. E umplut exact cum trebuie, e suculent, are absolut tot ce-i trebuie. Crusta asta minunată. Până în capăt e plin, până în capăt e plin. Hai, pregătesc farfuria și vin către voi cu degustatul, că abia aștept, nu alta. Privește-și tu aici, dragul meu pofticios, draga mea pofticioasă, am făcut pentru tine un curcan umplut. Piept de curcan umplut. Nemaipomenit. Și uitați și voi ce bine arată crema asta de brânză cu bunătăți, cu spanac, cu roșii de alea deshidratate. Mamă, o nebunie. Marinat și pieptul de curcan. Ce să mai, mă aștept aici să fie ceva de zile mari. Dragii mei pofticioși, în cele ce urmează, am să gust alături de voi să vă spun cum a ieșit această nebunie. Că sincer să spun, îmi plouă în gură, nu alta. Și da, după cum vezi și ceva verdeață, aș putea zice un fel de citei, deși nu prea. Am proteină, am vegetale, carbohidrați prea puțin. Presmetul acesta deasupra e cam prea puțin tel. Așa că pot să o introduc fără nicio problemă, mă rog, nu toată porția asta, dar pot să o introduc fără nicio problemă pe lista rețetelor sănătoase. Căci da, privește și tu aici ce bine arată. Hai să văd acum dacă la gust e ceea ce trebuie, că vreau să-l simt suculent, vreau să-l simt exact așa cum trebuie. Așa că, de unde să iau? Hai să o iau pasă de aici din față, chiar dacă stric decorul, am să iau așa cu de toate. Mă-mi place mie o gură sănătoasă și la centrul de comandă cu ea.
Sper să încapă. Mamă. Suculent, aromat, fin, delicios. Doamne, cum se simt toate. Doamne, cum se simt toate. Iar umplutura asta e chiar de zile mari. Mamă, mamă. Mai, că merit și eu un like la pagina mea de Facebook. Șef Paul Constantin. Trebuie să fiu și acolo, n-am ce să fac. Mamă, ce bună e. Mamă, ce bună e. Da, dragi pofticioși, e o rețetă de zile mari. Ia să vedem și curcanul. Uite aici, uite aici ce bine s-a făcut. Și hai să vedem cum e. Crocant la exterior, fin la interior, deloc uscat, ce să mai. O nebunie, nu alta, o nebunie. O minune de rețetă. Și da, două fire de căciulă cu ceva legume pe lângă, e nemaipomenit. Dragi mei pofticioși, ce să vă mai zic? E senzațional acest piept de curcan. Nemaipomenit. Mamă. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc că mă urmăriți până la final, că îmi dați cu like, că mă apreciați, că mă distribuiți și da, mă găsiți și pe pagina mea de Facebook, Chef Paul Constantin. Acolo, un format diferit, un pic mai scurt, ca să fie ceea ce trebuie. Că știți cum e, trebuie să fii peste tot, altfel nu există. Dragi pofticioși, până data viitoare, când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți fără de amintiri mereu pofticioși cu gândul la bunătate, ce am aici în farfurie. Eu, Chef Paul Constantin, l-am luat pe Constantin și am chișcat-o dincolo să mănânc și eu, că vorba aia, e ora, nu mănânc mai târziu de ora 6, că țin la siluetă. Hai, te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super, super delicioasă. Până atunci, poftă mare, spor la gătit, să ai o seară liniștită și frumoasă. Pa, pa și toate cele bune. Mamă, ce bine arată, mamă, ce bine arată.